Bun găsit, dragi prieteni, ne-am întors în studioul UEFA Champions League pentru a trage concluziile după un meci foarte frumos, Udinese-Arsenal. Finalmente Arsenal se califică în grupele UEFA Champions League. Nu uitați că imediat după acest studio, împreună cu colegul meu Emil Hosu Longin, vom comenta toate rezumatele zilei. Au fost foarte multe goluri marcate în această seară în UEFA Champions League. Meciuri foarte frumoase, așa că rămâneți cu noi. Imediat după miezul nopții ne vom reîntâlni. În studio sunt alături de reputatul jurnalist Dumitru Graur. Bună seara încă o dată. Și jurnalistul, colegul meu Marius Mitran. Bună seara. Bună seara, bună. Domnul Graur, fericit, mulțumit. Eu am crezut că mergeți acasă să veniți cu fularul până la urmă. Arsenal se califică în fața unei echipe care a avut în multe momente, zic eu, șansa de a reintra cel puțin în joc. Arsenal se califică și salvează, cel puțin pentru moment, un sezon care se arăta altfel dezastruos, încă de la început. Arsene Wenger se salvează pentru moment, de asemenea, pentru că, așa cum se întâmplă în fotbal de cele mai multe ori, greul abia acum începe, iar pe Arsenal o așteaptă zile grele în Champions League. Din fericire, asta e un lucru pozitiv, care a reușit calificarea, dar va fi mult mai greu decât acest meci cu Udinese. Un Udinese care, mie personal, mi s-a părut nepregătit suficient pentru o asemenea întâlnire. Și-au dorit enorm, au și ratat, dar Arsenal se califică meritat până la urmă. Și produce și o bucurie tuturor suporterilor de care mă aflu, și colegilor mei din clubul de suporter Arsenal România, pentru ei că există un grup destul de numeros de oameni care de aici din România susțin măcar cu inima și cu dorința de suflet de victorie pe Arsenal și îi salut cu această ocazie și mă bucur împreună cu ei. Acum, dacă tot ați atins subiectul ăsta, să spunem că Arsenal, care într-adevăr a fost în primul rând mental, cred că mai bine pregătită și mai bine agățată într-o astfel de miză. Vreau să spun că Arsenal este singurul club mare din lume care are o implicare directă în fotbalul românesc. Niciun alt club nu a lăsat urme în istoria fotbalului românesc ca Arsenal, din câte știu e chiar unicul. UTA Arad, echipa cea mai titrată din România, are culorile, are stadionul construite după vechiul Highbury, iar patronul UTEI, baronul, celebru baron Francis Neumann, a fost unul dintre membrii susținători ai lui Arsenal în anii în care a fost student la Londra, de aceea a și venit acasă la Arad și a făcut, după modelul lui Arsenal, echipa din Arad. Asta ca să fiu în direcția sugerată de dumneavoastră. Până la urmă, după părerea mea, Wenger a mutat decisiv și a câștigat o partidă, dacă vrei, și de șah. Pentru că el a câștigat atunci când a observat că flancul stâng, de fapt flancul drept al lui Udinese și flancul stâng al Arsenal poate fi mutarea câștigătoare. Și l-a adus acolo pe Theo Walcott, a cărui viteză și rapiditate de deplasare o cunoaștem foarte bine. Acolo a pierdut, iată, ușor trec pe partea stângă de același fundaș central, nefericitul Benatia, care pierde duelul la primul gol cu Gervinho. O să vedem fazele imediat. Și apoi, de asemenea, Walcott depășește în mare viteză și înscrie golul 2. Acolo Wenger a mutat decisiv și a mutat bine.